Astăzi sărbătorim Hramul Satului. Avem o sărbătoare destul de importantă pentru toți locuitorii acestui sat, fiindcă Sfântul Mare Mucenic Dimitrie este apărătorul satului, el este un sfânt care stă la straja și sănătatea fiecărui cetățean al acestui sat. Vreau să vă felicit din suflet, și anume din numele angajaților gimnaziilor Onești, cu această frumoasă sărbătoare. Sfântul Mucenic Dumitru, izvorătorul de mir, să vă ocrotească, să vă mențină familia în pace, liniște, să vă aducă bunăstare și toate gândurile care vi le-ați pus, toate planurile, să fie realizate. Urăm sănătate, succese, toate cele bune, să aibă întotdeauna în belșug și e plin. Cel mai principal sănătate, dacă să fie de sănătate, să fie de toate. Că întotdeauna, cum să vă mulesc, nu e chiar ușor, dar nici nu greu. Cu ajutorul cetățenilor din sat, cu ajutorul școlii, cu ajutorul grădiniței, se face tare ușor, tare bine. Deci vreau să le doresc tot binele din lume. Vreau să le doresc sănătate, în primul rând, că e mai bună decât toate, să aibă spor în toate, spor în muncă, spor în bucurie, în fericit și toate cele bune și mari ori de sănătate. Doamna face trucurei, mama face colocei. Sunt concursuri la cea mai bună masă, cea mai bună... Mai amenajat diferite, cea mai bună gospodărie, cea mai bună, diferite concursuri sunt. Concursuri sunt la jocuri, la poezii, la copiii de la școală, de la grădinie, să vedem cum concursul ăsta și le-am gătit la fiecare copil câte un cadou mic, dulciul. Astăzi în sat la noi hramul Sfântul Dumitru, hramul bisericii și socotim și hramul casei satului. Ce urări doriți consătenilor dumneavoastră? Desigur că anul acesta a fost un an foarte bun pentru săteni și dorim sănătate, bucurie la săteni, să fie fericit, sănătoși și la mult și mai mult. Este o masă de sărbătoare cu mai mult cu frumusețări. Am făcut niște sarmale și o friptură. Este un concurs, da? Păi așa să zici că e și un concurs. E felicit cu sărbătoarea satului și cu hramul bisericii și să fie sănătoși. Și edilii satului să mai facă așa petreceri pentru lume, să ne mai unim o leacă, puțin ne-am dezbinat.